Bună ziua! Fiind reprezentantă la Amway, doresc să vă prezint un detergent pentru toaletă care îndepărtează depunerile de calcar și murdărie, petele dificile, acționează sub nivelul apei biodegradabil, fără fosfat și fără clor. Este bun și pe sistemele de canalizare, rezervoare. O să vă fac o mică demonstrație să vedeți că e pe bază de oxigen activ. Este o formulă puternic concentrată, este necesar doar o cantitate mică de soluție pentru o curățire eficientă. Acum aș dori să vă fac demonstrația. O să punem în fiecare pahar câte o linguriță de bicarbonat. Deci vă rog să vedeți, este bicarbonat. Soluție cumpărată de la un supermarket. Și soluția de la Amway. Vom pune 2 linguri de apă. Și vom vedea ce face produsul de la Amway și acest produs care este cumpărat din supermarket. Deci, vedeți, conține doar clor, iar detergentul meu de la Amway este pe bază de oxigen activ. Dacă v-a plăcut demonstrația mea și o considerați eficientă, vă rog să mă contactați și vă pot face o mică comandă. Mulțumesc frumos, o zi frumoasă!